rog să deschideți Sfânta Scriptură împreună cu mine, la Cartea Evrei. Ne vom uita în această seară la un singur verset, la versetul 17, care ne va fi de folos în această seară, inclusiv pentru timpul nostru de rugăciune. Capitolul 13, așa cum v-a prezentat fratele Andrei, într-un fel prezintă istoria lucrării Domnului Iisus Hristos, istoria bisericii sale și vedem realitatea că Domnul Iisus Hristos a răscumpărat un popor, a răscumpărat o biserică, a suferit pentru ea și a răscumpărat-o, ieșind afară din cetate și dându-și viața pentru ea. Vedem că suntem chemați cei răscumpărați să facem parte în mod activ din această biserică a Domnului Iisus Hristos. Suntem chemați să ieșim și noi în afara cetății și să suferim ocara, disprețul care se cuvine, care vine cu statutul acesta de a face parte din biserica lui Hristos. Și biserica se formează, se formează prin jertfa Domnului Iisus Hristos, dar practic vorbind, ea se formează atunci când oameni sunt chemați de Duhul Sfânt, vin la credință, la pocăință și se adună la oaltă, părăsesc ceea ce este lumesc, părăsesc vechea religie, părăsesc vechiul sistem și se duc în afara cetății împreună cu Hristos. Și dacă privim așa de la distanță, de sus, totul pare foarte romantic. Ideea aceasta de a ieși în afara cetății împreună cu Hristos, chiar și aspectul acesta de a fi disprețuit de lume și de vechiul sistem, la un moment dat poate fi chiar romantic. Ideea aceasta de martiraj. Gata, suntem doar noi împotriva lumii. Am părăsit lumea, am părăsit cultul, noi suntem doar noi Biserica Domnului Iisus Hristos. Și apoi începe realitatea de a trăi noi cu noi. Realitatea de zi cu zi, de a ne închina împreună, de a ne sluji unii pe alții, de a asculta de mai marii noștri, de a ne supune unii altora și așa mai departe. Și realitatea este că ocara în afara cetății este și din afară și de multe ori și dinăuntru. Suferința cauzată este și din afară și dinăuntru. Dramele sunt și din afară și dinăuntru. Problemele sunt și din afară și dinăuntru. Asta este realitatea Bisericii Domnului Iisus Hristos, care, deși este răscumpărată în mod perfect prin jertfa Domnului Iisus Hristos, încă este în acest travaliu, încă este în acest proces, până în acea zi în care Domnul Iisus va prezenta mireasa sa, biserica sa, fără pată, fără zbârcitură. Și până atunci, durere, ocară, focul prin care suntem curățiți. Realitățile acestea despre biserică, despre slujire, despre durerea care vine cu o asemenea slujire sau cu o asemenea apartenență într-o biserică, pot fi înțelese de oricine la nivel intelectual, dar, într-un fel, ca să le înțelegi cu adevărat, să le înțelegi în profunzimea lor, trebuie trăite, trebuie experimentate. Asta nu înseamnă că cineva nu poate înțelege, de exemplu, ce înseamnă ca să fii un slujitor într-o biserică, fără ca să fie un slujitor, dar va fi un alt fel de înțelegere, va fi o înțelegere intelectuală. Asta nu înseamnă că cineva nu poate înțelege ce înseamnă a fi un membru într-o biserică fără să fie membru, intelectual vorbind, dar este altceva când ai experimentat, când ți-ai însușit, când ai făcut parte și când ai trăit pe pielea ta. Tatăl meu mi-a zis lucrul acesta ca și un tânăr predicator, m-a avertizat că deși voi fi nevoit, va fi nevoie să predic pe diverse subiecte și să dau sfaturi în diverse ipostaze, sunt anumite lucruri care nu le voi înțelege în profunzimea lor și nu le voi simți așa cum trebuie simțite până nu le-am experimentat. Zicea el, vei putea și va trebui să dai învățătură despre ceea ce înseamnă să fii un tată sau un părinte sau să ai dragoste. Dar până când nu vei fi un tată
și un părinte și nu vei avea relații de dragoste care Dumnezeu le-a rânduit ca să experimentăm valențe ale dragostei sale, nu vei putea înțelege anumite lucruri. Nu vei putea înțelege felul de dragoste care este pictată pentru noi, o valență a dragostei lui Hristos pentru biserica sa, pictată pentru noi în relația căsătoriei, până când nu ești căsătorit. Dragostea aceea necondiționată. Dragostea aceea care de multe ori este plină de suferință și de durere și de lacrimi. Este foarte ușor ca să vorbești despre dragoste sacrificială, despre dragoste împotriva oricărei consecințe, când n-ai iubit într-un mod sacrificial și împotriva oricărei consecințe. Este foarte ușor să vorbești despre dragostea lui Dumnezeu și este bine și corect despre dragostea lui Dumnezeu ca și un tată iubitor, dar este altfel când ai experimentat o mică parte din ceea ce înseamnă dragostea de tată. Este una să vorbești despre biserică, și sunt mulți care sunt teoreticieni a bisericii, sunt mulți care au sfaturi despre biserică, și este alta să experimentezi biserica Domnului Iisus Hristos la nivel real, să experimentezi slujirea ei și să înțelegi nu doar mental, dar și emoțional și în măduva oaselor tale, ce înseamnă să faci parte dintr-o biserică, ce înseamnă să slujești o biserică, ce înseamnă să experimentezi relația care trebuie să existe într-o biserică a Domnului Iisus Hristos. Versetele care au fost înaintea noastră în această zi, cele dimineață și din această seară, vizează viața bisericii, vizează experimentarea noastră a ceea ce Hristos a câștigat pentru noi. Dimineața ne-am uitat la felul la care trebuie să fim parte din biserică și mai ales la felul în care trebuie împreună să ne închinăm după cuvântul lui Dumnezeu și să ne slujim reciproc. Și este mult mai greu în practică, puteți și voi să atestați, decât în teorie. În teorie este foarte simplu. Ne strângem la oaltă, formăm o biserică, ne închinăm după cuvântul lui Dumnezeu și ne slujim în dragoste în mod reciproc. Da? În practică este mult mai dificil. Apar conflicte preferințe, apar conflicte personale, apare oboseală, apare letargie, apar probleme între frați. E altceva. Și ați experimentat fiecare pe pielea dumneavoastră. De asemenea, din punct de vedere a unui slujitor, este de multe ori foarte ușor să pornești la drum și să ai o idee foarte romantică despre ceea ce va însemna slujirea și ceea ce va însemna slujirea unei biserici în pastorală, în predicare. Și apoi cu anii care trec și cu problemele care vin, realizez că drumul este mai lung și mai greu și problemele sunt mai mari decât ți-ai putut închipui. Apostolul, autorul cărții Evrei, care eu împotriva majorității cred în continuare că este Apostolul Pavel, mai ales dacă ne uităm cu atenție la felul în care încheie epistola, pentru mine este concludent, deși sunt anumite aspecte istorice care pun semn de întrebare, este altă discuție. Dar Apostolul vrea ca să ne pregătească pentru viața împreună ca și biserică prin aceste versete spre concluzia epistolei, pentru a trăi această viață care Hristos a cumpărat-o prin viața și moartea sa. Și versetul 17 vizează mai ales relația între biserică, între congregație și slujitorii ei. Este evident pentru mine că dincolo de înțelepciunea duhovnicească prin revelație care autorul acesta a primit de la Dumnezeu, avem de a face cu cineva care a experimentat această relație pe pielea lui. Felul în care scrie și felul în care versetul 17 este scris, este scris de un păstor, este scris de un slujitor, este scris de cineva care a trăit aceste realități. Ascultați de mai marii voștri și fiți-le supuși, căci ei priveghează asupra sufletelor voastre, ca unii care au să dea socoteală de ele, pentru ca să poată face lucrul acesta cu bucurie, nu suspinând. Aici cuvântul pentru suspinând
este foarte bine tradus, este cuvântul, ar mai putea fi tradus a murmura. Este ceea ce face cineva când este foarte supărat și este așa de supărat încât vorbește singur. Da? Îl vezi mergând pe stradă și apăsa ce îi, vezi că bombăne singur. Da? De multe ori, dacă priviți cu atenție, păstorii cam bombăne singuri, așa de supărați bieți. Stau în bancă și numai ei știu cât de supărați sunt. Da? Sau ar mai putea fi explicat cu gemetele care le face cineva care este în durere. Ai avut vreodată o durere de stomac foarte, foarte rea și pur și simplu n-ai putut să te oprești din a face anumite sunete, da? De a scoate anumite sunete de durere, involuntar. Toată ființa ta este așa de cuprinsă de aceste dureri încât vocalizezi, în speranța că poate vocalizarea îți va da puțin repaus. Căci așa ceva nu va fi de niciun folos, da? Un asemenea suspin, o asemenea slujire fără bucurie n-ar fi de niciun folos. În această seară vreau să împărțim cumva acest verset în două părți și să vedem, pe de o parte, care sunt responsabilitățile congregației și să vedem care sunt motivațiile congregației, care ar trebui să fie motivația care să împingă congregația să își realizeze aceste responsabilități, această chemare. Pe de altă parte, să vedem care este rolul și care este responsabilitatea prezbiterilor, slujitorilor și de asemenea să vedem ce îi împinge pe ei în această slujire. Pentru că ideea, conceptul romantic de slujire dispare foarte repede. Și de asemenea, ideea și conceptul romantic de a fi membru într-o biserică și de a sta sub autoritatea unor slujitori dispare destul de repede și atunci trebuie ca să avem niște lucruri clar definite, niște responsabilități clar definite și niște motivații suficient de puternice încât să ne propulseze înainte. În primul rând, responsabilitățile congregației. Apostolul ne spune că, în primul rând, ca și responsabilitate principală a bisericii, a congregației, este aceasta, ascultarea și supunerea. Ascultarea și supunerea. Și într-un fel este un fel de repetiție sinonimă, deși sunt valențe diferite al același concept. Ascultarea este a da curs sfaturilor, indicațiilor primite. Da? Cuvântul în original indică a asculta cu interes și a da încredere celui care îți vorbește. Da? A asculta cu interes și cu dorință de a aplica, de a face, de a asculta. Este o diferență extraordinară între a auzi ce ți se spune și a asculta ce ți se spune. A asculta cu interes, a asculta fiind gata ca să pui în practică. Cineva zicea despre copiii lui că copiii lui ascultă de el, dar nu fac. Cam așa suntem noi câteodată, ca și copiii lui Dumnezeu. Ascultăm de cuvântul lui Dumnezeu, auzim cuvântul lui Dumnezeu, ascultăm de slujitorii noștri, dar nu facem. Ascultarea care se cere aici este una activă. Este una cu intenția de a pune în practică. Este una cu intenția de a da crezare în așa fel încât se aplică în viețile noastre ceea ce suntem îndemnați. În al doilea rând, supunerea. Supunerea este una dintre cerințele. Supunerea indică o subordonare de bunăvoie. Nu înseamnă că cineva te forțează. Una dintre lucrurile care pe mine mă frământă întotdeauna este felul de autoritate care ar trebui ca să-l aibă un slujitor în adunare. Slujitorul nu trebuie ca să exercite o autoritate prin care el obligă sau manipulează pe cineva să se supună, ci el trebuie ca să, prin cuvântul lui Dumnezeu, prin lucrarea care o face, să cheme pe oameni la o supunere de bunăvoie. Bisericile de aceea sunt strângerile la oaltă a oamenilor care vor de bunăvoie să stea sub autoritatea cuvântului, sub învățătura bisericii, sub autoritatea învățătorilor și a slujitorilor de bunăvoie. Nimeni nu este aici că este forțat să fie. La nimeni nu-i poate să fie impus într-un fel ca să asculte, să pună în practică.
Noi suntem aici de bunăvoie și nesiliți de nimeni, pentru că vrem ca să ne supunem față de autoritatea cuvântului. Pentru că vrem ca să fim strânși la oaltă într-o biserică locală. Pentru că ne dorim acest lucru. Trebuie să fie ascultare și trebuie să fie supunere. Apostolul ne arată că aici este vorba de o dispoziție de ascultare și de supunere, nu de un eveniment unic de ascultare sau de supunere. Precum într-o relație de căsătorie, ascultarea și supunerea nu sunt acte singulare, dar sunt o dispoziție de viață. Suntem chemați să avem această atitudine, să avem această dispoziție în cadrul bisericii. Ascultați de mai marii voștri și fiți-le supuși. Întrebarea este când? Când? Cât de frecvent? Tot timpul. Lăsați ca aceasta să fie atitudinea voastră, vrea să ne spună apostolul. Dispoziția vieții voastre ca și mădulare într-o biserică trebuie să fie una de supunere și de ascultare. Cum ar fi dacă te-aș întreba despre soția ta și aș spune, soția ta este o soție supusă? Și răspunsul tău ar fi, da, ascultat de mine de câteva ori de când suntem căsătoriți. Care ar fi concluzia care aș trage-o eu despre soția ta din vorbele tale? Concluzia ar fi că nu ai o soție supusă. De ce? Pentru că o soție supusă înseamnă o soție care este în mod constant supusă. O soție care este în mod constant ascultătoare. O soție care are o înclinație spre ascultare. O înclinație, o dispoziție spre supunere. Biserica nu este chemată la un act singular de ascultare sau la un act singular de supunere, ci la o viață de ascultare și de supunere. Precum suntem chemați la o viață de supunere față de Hristos, suntem chemați la o viață de ascultare și de supunere în cadrul bisericii sale. Este aici, în cadrul bisericii, ca și mădulare, împreună, sub autoritatea cuvântului, cârmuiți de slujitorii, puși aici de Duhul Sfânt, este aici unde ne manifestăm ascultarea și supunerea față de Hristos. Nu există un alt cadru. Nu poți pretinde că tu ești ascultător față de Hristos, că tu ești supus față de capul care este Hristos, dar ești răzvrătit față de biserică, ești neascultător față de slujitorii ei, ești sfidător față de cei care Hristos i-a pus în biserica sa ca să o cârmuiască. Sunt contradicții în termeni. Dacă ești ascultător față de Hristos, ești ascultător față de Hristos în cadrul bisericii lui. Este locul în care supunerea și ascultarea trebuie manifestate pentru credincios. Al doilea rând, nu doar ascultarea și supunerea sunt principala menire și principala responsabilitate, dar apostolul ne arată că biserica, congregația are o responsabilitate față de slujitori, nu doar să-i asculte, nu doar să se supună, dar să fie preocupată și de bucuria slujitorilor. Ștacheta relației între biserică și slujitori a fost coborâtă mult prea jos în vremea noastră. Mult prea jos. Biserica nu trebuie doar să-și respecte slujitorii, nu trebuie doar să-și asculte slujitorii. Biserica trebuie să caute bucuria slujitorilor săi. Împlinirea slujitorilor săi, precum o soție trebuie să caute bucuria soțului sau un soț bucuria soției, precum un copil trebuie să caute bucuria părinților și trebuie să-l doară când vede că părinții lui sunt întristați, precum un credincios trebuie să caute să fie o bucurie pentru Dumnezeu. Ceea ce se întâmplă în biserica locală, ne arată Scriptura peste tot, este un tablou al trupului lui Hristos. Fiecare mădular, fiecare slujitor, fiecare trup local reprezintă într-un fel un aspect al acestui tablou care este trupul Domnului Iisus Hristos. Ca atare, mădulare care nu se înțeleg, spun ceva lumii despre Domnul Iisus Hristos și despre trupul Lui. Păstori care sunt supărați, apăsați, huiduiți câteodată chiar de propria lor turmă, comunică ceva lumea acestea despre Domnul Iisus Hristos. Tot ceea ce suntem, mai ales în cadrul bisericii, pictează un tablou pentru cei din jurul nostru despre Domnul nostru Iisus Hristos. Noi suntem reprezentanții Lui pe acest pământ. Ca atare, slujirea mea și ascultarea voastră
autoritatea care schemați o exercit prin cuvânt și supunerea voastră are un rol mai măreț decât doar să zică lumea, wow, ce biserică este acolo la Sfânta Treime. Rolul este să zică ce măreț este cel care a răscumpărat acea biserică. Ce glorios se vede Hristos în acea biserică. Asta este scopul nostru ca și biserică. Care sunt responsabilitățile prezbiterilor? Ca să nu cumva să credem că doar adunarea, doar congregația are responsabilități. Prezbiterii sunt chemați să privegheze asupra sufletelor celor care fac parte din congregație și să facă lucrul acesta cu bucurie. Ce înseamnă a priveghea? Aș sublinea trei aspecte din acest concept. În primul rând, a priveghea în sensul lui natural înseamnă a rămâne treaz, a veghea. Imaginea unui părinte care stă treaz noaptea să supravegheze un copil bolnav este probabil un ajutor. A priveghea, a nu dormi pentru binele asupra căruia veghez. Iisus, în grădina Ghețimani, ar fi probabil exemplul la superlativ. Matei ne relatează acest eveniment și spune în felul următor. Atunci Iisus a venit cu ei într-un loc numit Ghețimani și le-a zis ucenicilor, stați jos aici în timp ce eu mă voi duce acolo să mă rog. L-a luat cu el pe Petru și pe cei doi fii al lui Zebedei și a început să se întristeze și să mâhnească. Atunci le-a zis, sufletul meu este cuprins de o întristare de moarte. Rămâneți aici și vegheați împreună cu mine. S-a depărțat puțin, a căzut cu fața la pământ și s-a rugat, Tată, dacă este posibil să fie îndepărtat de la mine paharul acesta, totuși nu cum vreau eu, ci cum vrei tu. Apoi a venit la ucenici, dar i-a găsit dormind, ei nu vegheau, ei dormeau. El i-a zis lui Petru, așadar, n-ați putut veghea împreună cu mine nici măcar o oră, vegheați și rugați-vă ca să nu cădeți în ispită. Duhul în adevăr este doritor, dar carnea este neputincioasă. Ca tare, Domnul Iisus Hristos, cred că ne arată foarte bine cel de-al doilea aspect din a veghea. A veghea nu este doar a sta treaz, a veghea este a sta treaz în rugăciune. A insista în rugăciune pentru cei pentru care veghez. Și trei, a sta treaz, a insista în rugăciune, a persista în rugăciune și a îndemna din cuvânt. De aceea apostolul ne spune că trebuie să ascultăm, pentru că a priveghea implică nu doar a observa, nu doar a sta treaz, nu doar a veghea, nu doar a ne ruga, dar ca și slujitor implică a îndemna, a mustra, a chema la ascultare, a încuraja. Iar toate acestea trebuie să fie luate în seamă și trebuie să fie tratate cu supunere. De ce? De ce trebuie să dăm curs? Pentru că toate acestea sunt făcute de slujitorul lui Dumnezeu prin cuvântul lui Dumnezeu. Prin singura autoritate care poate lega conștiința celor care ne ascultă. Ca atare, responsabilitatea noastră principală este să veghem, să fim treji, chiar când alții dorm. Să fim atenți, chiar când alții sunt neatenți. Să luptăm, când alții se odihnesc. Să insistăm în rugăciune, când alții au obosit. Să îndemnăm din cuvânt, la pocăință, la ascultare. Să mustrăm, să încurajăm cu toată blândețea, cu toată dragostea. Pentru ca biserica să poată să răspundă cu ascultare și cu supunere față de această cârmuire, față de această veghere. Asta este responsabilitatea principală a prezbiterului. Asta este scopul lui în cadrul bisericii. Să fie unul care veghează în streaja de noapte. Să fie unul care întotdeauna se uită la pericolele din jur. Să fie unul care întotdeauna insistă în rugăciune pentru turma lui. Să fie unul care întotdeauna, indiferent cât de greu, indiferent cât de dureros, indiferent cât de nepopular îl va face, îndeamnă la pocăință din cuvânt. Care este
motivația congregației pentru a se supune, pentru a asculta, pentru a da curs la această veghere și cârmuire din partea slujitorilor. Apostolul ne spune că este un motiv foarte simplu. Și anume, motivul este că ei priveghează asupra sufletelor voastre. Ăsta este motivul pentru care ei, ca și biserică, trebuie să dea curs. Pentru că păstorii, slujitorii, veghează asupra sufletelor lor. Le spune că trebuie să se comporte într-anumit fel față de slujitori. Pentru că dacă prezbiterii sunt terorizați de congregație în slujirea lor, și nimeni nu poate teroriza și apăsa un slujitor ca și biserica lui, la fel cum nimeni nu poate demoraliza un soț ca și soția lui, nimeni nu poate apăsa un părinte ca și copiii lui. Pe mine nu poate înjura, fraților, tot internetul și toată România. Și mă doare câteodată că sunt om. Dar când vin și văd că cineva, de exemplu, lipsește la cina Domnului de aici, mi se rupe inima. Mă poate scuipa în față cineva când ies din biserică. Dar când îmi dă cineva o privire, de parcă mai bine n-ar fi la biserică. Mi se frânge toată ființa. Pentru că ceea ce se întâmplă afară și ceea ce se întâmplă nu știu unde și ceea ce crede toată lumea și tot iadul despre mine și despre slujirea mea este irelevant. La fel cum pentru o mamă și copiii săi este irelevant dacă se năruie toată lumea asta cât timp copiii sunt în siguranță. Nimic nu poate demoraliza, nimic nu poate obosi, nimic nu poate pune la pământ mai rapid, mai eficient un slujitor decât biserica lui. Apostolul spune că trebuie ca congregația să aibă această dispoziție corectă față de slujitori, pentru că ei priveghează asupra sufletelor voastre. Și pentru că dacă prezbiterii, slujitorii, nu sunt în stare să facă lucrul acesta cu bucurie, cu o bună dispoziție, cu împlinire, nu vor fi eficienți. Și aceasta, spune apostolul, nu va fi de folos pentru congregație. Căci așa ceva nu va fi de niciun folos. Câteodată, când citim Sfintele Scripturi, ni se pare că motivațiile care Scriptura ni le dă sunt abstracte. Și nu sunt practice pentru noi. De exemplu, câteodată murmurăm și spune, ok, frate, înțeleg că ne îndemn ca să facem totul spre slava lui Dumnezeu. Dar practic explică cum mă motivează pe mine lucrul acesta, că eu trebuie să trăiesc spre slava lui Dumnezeu, că eu trebuie să fiu parte din biserică spre slava lui Dumnezeu, că eu trebuie să-mi iert frații spre slava lui Dumnezeu. Motivația care ne-o dă apostolul aici este extrem de palpabilă. Și extrem de practică. Ce poate fi mai practic și mai palpabil decât această motivație? Căci așa ceva nu va fi de niciun folos. Adică, fă-o spre binele tău. Fă-o pentru tine. De ce să asculți de slujitorii bisericii pentru binele tău? De ce să fii supuși față de biserica în care ai fost pus pentru binele tău? Pentru fericirea ta? Trăim cumva cu această contradicție în mintea noastră. Ori credem că trebuie să fie pentru slava lui Dumnezeu și în această categorie punem lucruri de genul sacrificiu, suferință și așa mai departe, ori credem că este pentru bucuria mea. Nu are treabă cu slava lui Dumnezeu, acum fac ceva pentru bucuria mea. Dar dicotomia aceasta este falsă pentru că Scriptura nu vorbește așa, ci ne spune că bucuria noastră este spre slava lui Dumnezeu. Bucuria noastră este spre slava lui Dumnezeu pentru că Dumnezeu este glorios. Pentru că El este infinit de glorios. De aceea când eu mă bucur în El, transmit un mesaj glorios despre Dumnezeu. Spun că El este demn de bucuria mea. Spun că El produce mai multă bucurie în mine decât produce orice pe acest pământ. Ca atare nu există o contradicție între slava lui Dumnezeu și bucuria mea. Bucuria mea în Dumnezeu este felul în care eu îl glorific pe Dumnezeu. De aceea, marele catechisme reformate întreabă care este scopul suprem al omului și răspund să-L glorifice pe Dumnezeu și să se bucure în El pentru o veșnicie.
Asta este scopul nostru. De aceea am fost creați de Dumnezeu, ca să-L glorificăm pe Dumnezeu și să ne bucurăm în El. Și nimic nu-L glorifică pe Dumnezeu. Altfel spus, nu-L arată ca și fiind glorios. Noi nu-L facem pe Dumnezeu glorios. Noi nu-L facem să fie slăvit. El este slavă, El este glorie. A glorifica, a proslăvi, a binecuvânta, înseamnă a arăta ca și ceea ce este El. A-L vorbi de bine, a-L zugrăvi pentru lumea aceasta ca și glorios. Cum altcumva poți ca să-L zugrăvești pe Dumnezeu ca și glorios mai bine decât să fii bucuros în El? Bucuria noastră supremă în Dumnezeu îl glorifică pe Dumnezeu. De aceea apostolul ne dă cea mai practică motivație și cel mai practic sfat. De ce să fii supus față de slujitorii bisericii? Pentru binele tău, pentru bucuria ta, pentru glorificarea lui Dumnezeu. De asemenea, prezbiterii sunt și ei motivați de bucurie. Și lucrul acesta este evident prin faptul că ni se spune că dacă nu au bucurie în slujire, nu pot fi eficienți. Și există o bucurie care se produce din cadrul adunării. Există o bucurie produsă de slujire. Există o bucurie produsă de congregație. Există o bucurie produsă chiar și de rezultate. Nu mă refer la rezultate numerice. Dar dacă ați observat vreodată cei care sunteți părinți sau aveți nepoți, câtă bucurie poate produce o banalitate cum ar fi un copil care ia trei pași? Primii trei pași. Și izbucnește toată casa în bucurie. Fai, dragul mami și tati. De parcă a fost primul om care a umblat pe lună. N-a făcut nimic nou, nimic inovativ. Da? Sau primele cuvinte, da, da. Sau ma, ma. Și deja gata, Eminescu lui mama și lui tată să compună poezii. Cu siguranță e poet. Cam așa este cu a vedea rezultatul slujirii tale într-o biserică. Vezi pe cineva care intră în biserică într-o anumită stare și vezi un mic pas, un mic progres, un mic da-da, sau mai corect, aba. Da? Și izbucnești de bucurie. Vezi în fața ochilor tăi felul în care Duhul Sfânt a lucrat prin cuvântul predicat, prin instrumentele Harului. Există o bucurie reală a slujirii. O bucurie reală a părtășiei, a progresului. Dar există o motivație și o bucurie supremă față de aceasta. Apostolul ne spune că ceea ce stă la temelia, la rădăcina motivației unui prezbiter, unui slujitor adevărat, este că știe că va da socoteală de sufletele celor peste care a fost pus prezbiter. Aceasta este motivația supremă a slujitorilor. Observați faptul că apostolul spune bisericii, congregației, că ea trebuie să raporteze în acest fel, cu ascultare și supunere, față de slujitori, nu pentru ca ei, adică slujitorii, să-și facă slujirea de priveghere, altfel spus, dacă congregația nu se raportează așa, slujitorii zic, știi ce? Să vegheze cine vrea peste voi, nu-i treaba mea. Nu! Apostolul spune că ei trebuie să raporteze așa față de slujitori pentru că ei fac această slujire. Chiar dacă nu au bucuria care se cuvine din mijlocul lor. Pentru că un slujitor adevărat o face nu datorită congregației în primul rând, sau datorită beneficiilor care le-ar primi din slujire, din partea congregației sau așa mai departe, apostolul le spune să o facă pentru că slujitorii oricum fac această slujire. Ei oricum veghează, ei oricum se roagă, ei oricum îndeamnă. Ce îi motivează? Ce îi poate motiva pe acești oameni să vegheze, să sacrifice, să plângă, să-și verse sângele? Pentru niște oameni care, mai mult ca sigur, cel puțin în episoade, în perioade, nu supuși, nu sunt ascultători, nu produc o bucurie. Care este motivația supremă a slujitorului? Motivația supremă
este faptul că El va sta față în față cu Dumnezeu într-o zi și va da socoteală înaintea lui Dumnezeu pentru slujirea Lui. Și aceasta pune o povoară pe slujitor și o responsabilitate imensă pe slujitor, care îl propulsează înainte în fiecare zi, indiferent dacă cei pe care îi slujește îi produc bucurie sau nu. Dar, în același timp, această întâlnire cu Dumnezeu, cel care l-a pus slujitor, cel care l-a chemat, cel care l-a responsabilizat, îi produce și o bucurie imensă și o nădejde imensă în inima slujitorului. În cele din urmă, bucuria supremă care îl împinge prin slujitor duhovnicesc înspre slujire nu este satisfacția și bucuria generată de congregație, deși ea este mare, câteodată, ci bucuria care provine din Dumnezeu. Dacă sursa de bucurie supremă a oricărui mădular trebuie să fie Dumnezeu, lucrul acesta rămâne valabil și pentru slujitor. Bucuria noastră supremă ca și slujitori nu sunt primii pași spirituale a unui membru din biserică, nu este creșterea spirituală, ci este satisfacția ascultării față de Dumnezeul nostru. Este satisfacția potențialului de a auzi aceste cuvinte în ziua din urmă. Rob bun și credincios, ai fost credincios în puține lucruri, te voi pune peste multe lucruri. Intră în bucuria stăpânului tău. Asta îl propulsează. Aceste cuvinte sunt nădejdea care împing un slujitor să persevereze chiar atunci când bucuria temporală este absentă. Chiar atunci când congregația îi provoacă durere și nu bucurie. Chiar atunci când este răzvrătire și nu ascultare. Sfidare și nu supunere. Bucuria supremă a mea ca și slujitor și a dumneavoastră ca și membri în această biserică este Dumnezeu. Aceasta este pentru noi motivația ascultării și a supunerii. Motivația mea ca și slujitor de a sta întotdeauna în ascultare și supunere față de capul care este Hristos și motivația dumneavoastră de a asculta și de a vă supune față de biserică cât timp ea este un îndrumător după Scriptură. De aceea să ne ajute Domnul ca să trăim viața noastră în biserică în acest fel, într-un fel în care să fie bucurie în slujire, într-un fel în care Hristos să fie glorificat prin biserica locală, într-un fel în care să fie împlinire și în slujire și și în creșterea spirituală a adunării. Aș vrea ca să închei dând doar trei motive pentru rugăciune în această seară, după care vom merge înaintea Domnului în rugăciune și dacă sunt și alte motive, vă invit să le aduceți în rugăciune. Dar vreau ca să sugerez trei motive bazat pe ceea ce am văzut în această seară din Cuvântul lui Dumnezeu. Primul ar fi un motiv de cercetare și de mărturisire. Să venim înaintea Domnului și să vedem care este atitudinea noastră și postura noastră față de biserică, față de slujitorii ei, față de cuvântul predicat. Dacă suntem în ascultare, dacă suntem în supunere față de cuvânt, dacă dăm curs la ceea ce Dumnezeu ne învață prin cuvântul Său, sau dacă poate suntem în răzvrătire sau în indiferență. Al doilea rând, aș vrea ca să considerăm care este impactul acestei indiferențe sau acestei răzvrătiri, dacă este cazul. Care este impactul ei, impactul acestei indiferențe sau răzvrătiri spirituale asupra bisericii, asupra mădularelor, asupra slujitorilor și asupra ta? Posibil ca să nu fi luat o pauză de un moment și să te întrebi, cum a afectat pe mine răzvrătirea din ultima vreme? Indiferența din ultima vreme? Ce s-a întâmplat în sufletul meu, în inima mea? Cum am fost eu transformat în rău prin această indiferență sau răzvrătire față de biserică, față de slujitori, față de cuvântul vestit? Și trei, să venim cu cereri înaintea Domnului. Cu cereri pentru slujitorii adunării, pentru putere,
pentru răbdare și, de ce nu, pentru bucurie. Și cu cereri pentru congregație, pentru membrii bisericii, pentru ascultare, pentru supunere și pentru bucurie în Hristos. Amin.